Primarul comunei Roseți, Nicolae Râșnoveanu, ne-a transmis că la finele lunii decembrie 2020 a depus documentația necesară pentru branșarea localității la rețeaua de gaz. De asemenea, edilul a vorbit despre proiectele aflate în derulare în momentul de față și obiectivele stabilite pentru anul în curs. La început de drum ca mandat, vă dați seama că fiecare urmărește să facă ceea ce au promis că au de făcut. Așa și eu, și mă cunoașteți foarte bine, urmăresc să realizez ceea ce am promis în campanie. Doar că la dumneavoastră este o continuitate a proiectelor începute. Da. Păi și chiar dacă nu eram la ora actuală primar, tot așa aveam să las niște drumuri bine jalonate pentru cel care venea în urma mea. Da. Că le rezolva sau nu le rezolva, asta era altă treabă. Dar eu v-am mai spus dumneavoastră că totul e o strategie, e vorba de strategia din FUC, care face strategia de dezvoltare a localității, prevăzută în punct, o perioadă de 15 ani de zile. Și noi trebuie să ne conformăm, trebuie să rezolvăm ceea ce ne-am propus. Adevărul că toate propunerile care le facem pentru viitorul acestei localități sunt cuprinse în ceea ce și-au dorit oamenii prin această strategie de dezvoltare. Știți că această strategie de dezvoltare se întocmește urma unui sondaj. Iar la mine au fost 1400 de intervievați cetățeni din Comuna Roseți, intervievați în acest scop. Și normal că eu știu foarte bine ce trebuie să facem. Unul din obiectivele de bare a fost introducerea gazelor în Comuna Roseți. Știți foarte bine că pe 24 decembrie am depus cererea, de fine am depus documentația la Ministerul Dezvoltării, la Ministerul Fondurilor Europene. Și vor rezolva și această treabă. Așa. În continuare, ne mai chinuim să rezolvăm încă două probleme. Ar fi vorba de dispensarul uman, vreau să fac un dispensar frumos, la înălțimea a tot ceea ce am realizat în comună și o grădiniță cu program prelungit sau un after school. Vedem. Deocamdată sunt în niște relații, în niște tratate. Celelalte proiecte pe care deja le-am promovat, pentru care am semnat, avem contracte de finanțare și tot, urmează să rezolve treaba. Și suntem în execuție cu două dintre proiectele mari, care anul ăsta ar trebui să definitiveze, vorba de modernizare școli, și știți foarte bine că mai am două corpuri de școală din cinci. Unul, de fapt, e aproape definitivat și ăsta e vorba de cel cu patru clase pe fondul fare. Și e vorba de obiectivul școala aia veche, de 140 ceva de ani, unde acolo avem de lucru, cred, toată iarna. Asta pe spune. Canalizare, modernizare, rețea de apă și extindere, canalizare, suntem în lucru. Deocamdată am oprit lucrările, că nu mai e momentul să mai executăm, timpul nu ne permite să executăm astfel de lucrări, știți, s-au întâmplat atâtea accidente și nu știu ce, nu e frică să executăm. Și apoi, pe urmă, lucrările astea de instalații, mai ales exterioare, nu se fac una cu două acum, nu e timpul, nu e. Orice șantier își oprește activitatea. Apoi am mai avut probleme societatea respectivă cu pandemia, cu nu știu ce, am fost nevoit să ne blocăm. Da, este în execuție. Nu suntem în grafic. E normal să nu fim în grafic cu astfel de nenorociri pe capul nostru, dar continuăm să prelungește graficul de execuție și trebuie să înțelegem că asta e situația. Cu stadionul deja suntem în SEA, se licitează lucrarea cu sala de sport a școlii generale. Știți foarte bine că această lucrare este condusă de CNI. Implicația noastră a fost până la promovarea proiectului și
până la rezolvarea problemei cu studiile și cu SFU. În rest, totul aparține CNI-ului, CNI-ul va conduce lucrurile și foarte bine așa, dar abia mai scăpăm și noi de acel cuvânt suspiciune. Celelalte lucrări sunt lucrări mici, e vorba de o remiză unde trebuie să adăpostez toate utilajele primăriei, ale comunei. E vorba de a introduce apă în... în zona construibilă, cea cu puzul care cuprinde 228 de locuri de casă, și e vorba de proiectul cu extindere distribuției energie electrică, depuse toate hârtiile pentru a se promova proiectul până FDE, până IRE. Știți că așa se promovează această lucrare. Așteptăm să rezolve treaba asta, pentru că avem acolo solicitări foarte multe, tot în jurul la 40 de tineri care solicită acolo în primul an, și vă dați seama că sunt 40 de tineri care doresc să bagă casa acolo. O să rezolvăm și pe asta. Trama stradală acolo este rezolvată, cel puțin două artere de circulație sunt rezolvate. Rămâne să mai ivească și altele pe care trebuie să le facem. V-am spus, restul sunt lucrări mici pe care o să le suportăm noi, din veniturile noastre proprii, în funcție de banii de care dispunem. Asta e situația. Există posibilitatea ca pe data de 8 februarie cursurile să fie reluate. Da, da. În momentul de față, lucrările pe care le efectuați la unitățile de învățământ vor împiedica într-un fel procesul educațional? Niciodată n-am împiedicat procesul de învățământ. Și rândul trecut, când am început școala, deci când am început școala, normal, anul trecut, pot să vă spun că noi ne-am descurcat. Cu spațiile ne-am descurcat. Aveam școala asta generală din sector 4 clasă, unde să funcționa bine. Am avut școala din deal, unde două clase plus una de grupa 0 funcționau bine. Deci școlile erau modernizate, rezolvată toată treaba. Aveam pe plus 1, cele 10 clase de acolo, iar care funcționau și rezolvam treaba. Despre platforma de graști... De gunoi de grajd. De gunoi de grajd. Platforma de gunoi de grajd, așteptăm să vedem. Vedeți că acum, nu știu, legislația s-a schimbat în bine și cu această problemă, prin care, plus și simplu, s-a hotărât la nivel de guvern ca fiecare cetățean care deține teren să-și facă o platformă în capul terenului. Adică la capul solei. Bun, e foarte bine făcută treaba asta. E foarte bine, vine în ajutorul, în sprijinul nostru. Dar... sunt și gospodării unde se cresc animale, dar ei nu au nicio suprafață de teren în afară de izlazul pe care noi l-am atribuit prin contract. Și atunci și acești oameni trebuie să-și ducă gunoi undeva. Pentru acest lucru am zis noi că o să facem așa, avem la dispoziție o suprafață de teren pe care o să ne dezvoltăm și o să facem ceea ce v-am spus eu, o platformă de gunoi așa cum trebuie să o facem. Ce să vă spun, prețul de cost e destul de mare, e greu să susținem și această lucrare. Am așteptat totuși din partea guvernului să ne dea această posibilitate. Dar nu altfel. Gunoiul de grajd de toată lumea e socotit ca un îngrășământ. Apoi așa să facem, să-l compostăm în aceste platforme și pe urmă și în fiecare an, eu știu, la 2 ani de zile, să putem să le împrăștiem pe terenuri. Pentru acest lucru, fie ne dotăm noi cu niște utilaje și o să ne dotăm, dar nu e suficient. E suficient și o voință din partea celor care conduc destinile agriculturii la nivel de extravilanul comunei Roseți. Și sunt câteva societăți care au în jur de peste 3.000 de hectare și care ar trebui să gândească în acest scop.
Deci ei, în condițiile în care o fac acea platformă de gunoi, ei trebuie să aibă utilaje cu care să le împrăștie pe teren. Nu știu dacă vreodată vom solicita niște bani cu care să acoperim această investiție, dar această investiție este necesară pentru Comuna Roseți. Veți repartiza locuri pentru tine? Pentru asta și vrem. Asta din primăvară, pe solicitări, v-am spus, sunt 40 de solicitări până la ora actuală. În jur la 40. Și veți face repartizarea în primăvară acestui an? Asta vrem să facem. Atunci o să vă anunț pe dumneavoastră să veniți când se parcelează, de fapt când se lotizează suprafețele pentru loturile de casă, dar trebuie să avem cele trei utilități necesare vieții unei familii sau întemeierii unei familii. E vorba de tramă stradală, e vorba de apă, e vorba de curent, de energie electrică. Ce suprafață vor primi? În jurul la 500 de metri pătrați. Este suficient. Și în afară de cele 40 de solicitări, veți mai avea locuri disponibile? Acolo avem 228 de locuri de casă. Bine, nu o să le dăm noi mandatul ăsta tot, sper. Ar fi bine să le dăm. Acolo n-am prevăzut extindere rețea de gaze, pentru că dam e obiectul acelui proiect pe care vrem să-l promovăm prin FDE. În afara proiectelor derulate din bani de la bugetul local, intenționați, să accesați. Știu că sunteți adeptul proiectelor din fonduri europene. Anul acesta v-ați propus să accesați din nou proiecte și să aduceți bani europeni? Păi gazele pe proiectul, pe fonduri europene, da. Și în afară de rețeaua de gaz, alt proiect? Nu, deocamdată mergem cu ăsta, mai este în execuție și ăsta și terenul ăla de mini-fotbal, care este tot pe Uniunea Europeană. Am în execuție rețeaua de canalizare și distribuție apă, am destule pe cap de acolo. Deci să le finalizați pe acestea și... Ne gândim, pentru că nu putem să stăm pe loc. Dacă stăm pe loc, înseamnă că ne ajung alții la urmă și nu e bine. Da, trebuie să mergem înainte. Și nu că să ne ajungă alții, am glumit. Nu trebuie să stăm pe loc. Un gospodar niciodată, el întotdeauna are de lucru. Trebuie să rezolve anumite probleme. Altfel nu se poate. Și vedeți dumneavoastră că știința se promovează. De exemplu, treaba cu proiectul ăsta cu iluminatul public. La vremea lui, când acest proiect, când am rezolvat problema cu iluminatul public, acum câțiva ani de zile, eram unicat în județ, pe lemn cu sodiu. Iată, acum știința a avansat și toată lumea dorește un lucru mai bun și mai ieftin sau mai eficient. Că așa este, de ce să nu discutăm cu LED? Acest serviciu va fi iluminat prin LED, face ca acest serviciu să fie mai eficient și mai, și în primul rând, mai ieftin.